Vreau să fiu actriță, medic veterinar, avocat, balerină, pompier. Vreau să fiu make-up artist. Oh, yeah! Bună dimineața, prieteni! S-a făcut 8 și 27 de minute pe ITV FM. Gata, a venit momentul să facem rubrica noastră preferată. Vreau să fiu, rubrica în care aflăm despre câte o meserie. Voi ne puneți întrebări și apoi noi stăm de vorbă cu un specialist în domeniul respectiv și ne explică cum e cu meseria lui. Și în dimineața aceasta stăm de vorbă cu Roxana Guzu, care este make-up terapist. Wow. Bună dimineața, Roxana! Bună dimineața! Bițițineața! Și itivițineața. Ce faci, Roxana? Bine, Ești deja, m-am trezit și vă ascult cu drag. Ești deja machiată? Nu sunt machiată. Wow! Make-up artistul se machează singur? Poftim? Make-up artistul se machează singur? Bineînțeles. Ar fi culmea să Ce zic. tare! Da. Roxana, tu ești make-up terapist. Ce înseamnă asta? Care e diferența între tine și un make-up artist? Da. Diferența o face că prin terapia, prin machiaj, ne scoatem frumusețea de la interior la exterior. Facem un machiaj care să nu ne schimbe trăsăturile, doar să potențăm frumusețea. Wow, ce Asta bine încercam sună. și eu să-i spun lui Biții, că un machiaj frumos nu te transformă, ci spune în evidență trăsăturile. Exact. Deci trebuie să... Păi și de ce îi zice terapie? Că nu înțeleg, Da. adică ce e terapeutic la asta? Andrei. Pentru că în momentul în care ne machiem, ne apare zâmbetul pe buze, ne zâmbește oglinda, ca să zic așa. Ok. Mie mi-apare Pentru că ne place ce vedem. Mie mi-apare Ne dă o zâmbetul pe stare de buze. bine. Mie când văd o ciocolată mi-apare zâmbetul pe buze instantaneu. Ei Cred că e sunt... cam același fenomen. Voi sunteți băieți, nu înțelegeți. Nu. Dar nu contează dacă o să înțelegem până terminăm de discutat cu Roxana. Nouă ne-au pus niște copii întrebări legate de meseria ta și am vrea să ne răspunzi la ele, e ok? Sigur. Bun, hai să le ascultăm atunci. Bună, Iții, bună, Biții! Bună, Andrei! Eu sunt Alexia, am 10 ani și întrebarea mea pentru un make-up artist este cum s-a hotărât să devină make-up artist. Bun, asta cu cum s-a hotărât și cu școala, dacă s-a făcut vreo școală, au fost Da. foarte cerute. Păi m-am hotărât, am dorit să fac ceva pentru mine, să am un hobby. Nu aveam definit un hobby și a fost hobby prima dată, câțiva ani a funcționat ca și hobby pentru mine și după aceea am devenit make-up artist full job, să zic așa, fac chestia asta zi de zi. Ok, bine. Bună, Iții, bună, Biții, sunt Maria, am 9 ani și locuiesc în Focșani. Iar eu aș vrea să întreb pe make-up artist dacă se folosește foarte mult machiaj într-o zi. Bună, Biții! Pardon. Dacă se folosește mult machiaj într-o zi. Nu, dacă te machiezi ziua, nu trebuie să pui foarte mult machiaj. Păi și seara de Nu ce ai trebuie? nevoie. Poftim? Și seara de ce trebuie? N-am înțeles. Seara, de ce ar trebui pus mai mult? Nu, seara doar dacă mergi la un eveniment. Așa ar fi indicat, că n-ai un eveniment special, atunci să te machiezi mai accentuat, să ai un machiaj de eveniment. Am înțeles, dar o regulă așa generală pentru absolut orice persoană și orice tip de ten, care ar fi regulile de bază ca să avem un ten sănătos și curat și... Cum se protejează tenul bițică. de machiaj. Păi, în primul rând, trebuie să vă curățați tenul și dimineața și seara. Trebuie demachiat, curățat, îngrijit, pentru ca să fie o bază bună atunci când aplicăm machiajul, ca machiajul să arate frumos pe față. Seara pot să înțeleg, dar dimineața când mă trezesc, de ce să-l curăț dacă m-am spălat seara? Pentru că peste noapte eliminăm toxinele din organism, secretă fața acel sebum, acel luciu pe care îl aveți. Așa. Asta la copii, la voi, nu există așa ceva, dar la adulți se întâmplă și trebuie să curățăm, să-l îngrijim, să eliminăm
ceea ce a secretat tenul peste noapte. Am înțeles. Deci eu acum de mic, ca să am tenul curat și sănătos, ar fi bine să mi-l curață și să mi-l curață? Da, trebuie să faci o curățare, atât. Bun. Pentru că tenul tău este perfect acum la vârsta asta. Da! Trebuie doar să folosești un produs de curățare pentru vârsta ta, nu pentru un produs care să conțină produse anti-aging, să zic așa, pentru adulți. Sau și, Anti-îmbătrânire. Da. și atunci când ieșim în parc să ne dăm poate cu un pic de protecție solară pe năsuc și pe față. Sigur, da. Wow. Și asta Sigur, pe- trebuie să folosiți o cremă cu protecție solară. Bun. Ok. Și Roxana, deci se face o școală? Cum se ajunge make-up artist? Da, se urmează niște cursuri. Eu am urmat cursuri extensive, să spun așa, mai multe școli, dar dacă vrei să te înveți să te machezi singur, eu susțin cursuri de terapie prin machiaj. Cursurile se țin 1 la 1 și în cadrul cursului învățăm să ne machiem corect și cu stil și să ne zâmbească oglinda, să ne placă ce vedem. Ce drăguț. Bine. Da. Da, zi, scuze. Da, sunt cursuri pentru femei și am și pentru adolescente sau mamă-fică. Wow. Ce drăguț! Frumos. Imediat te întreb și ne spui după ce terminăm cu întrebările și despre cursurile tale, bine? Da. Bună Iți, bună Biți, bună Andrei, eu sunt Maria din București și am 8 ani și întrebarea mea este de ce se pune fardul și machiajul că tu ești deja frumos de la tine. Îmi cer scuze, a fost o întrerupere și nu am A înțeles zis de ce se întrebarea. pune machiaj și fard când tu ești deja frumos de la sine? Nu trebuie să pui. Dacă ești frumoasă, deja îți pui doar, să zicem, un blush în obraz, să dai un roz din acela natural, să nu ai nevoie de machiaj. Deci blush-ul ce e? Ce e? E acea, Pudră. e acel roz pe care îl aplici în obraj, ca Ah. să creezi așa roșața aceea naturală, să spun. Păi fac 2 ture de parc și sunt prea roșu. Noi copii. Foarte bine. Ok, da, am înțeles. Roxana, ție ce-ți place cel mai mult la meseria ta? Și e ceva ce nu-ți place? Să nu-mi placă, nu cred că am identificat, dar îmi place ce fac, îmi place că interacționez foarte mult cu femeile, îmi place că vin și se deschid și îmi place că pot să le ajut. Pot să le ajut să se identifice cu machiajul. Machiajul pe care îl fac este personalizat, nu este să zic, folosesc un șablon, un tip de machiaj, nu. Este în funcție de personalitatea lor, cum sunt ele și cum le place să se poarte zi de zi. Care le este stilul. Ce Și tare. pentru copii, nu știu, dacă când se fac mari, că până la urmă despre asta e vorba la rubrica asta, când se fac mari, dacă vor să devină make-up artist, make-up therapist, ar trebui să facă ceva, să se pregătească în vreun fel, nu știu. În primul rând ar trebui să fac o școală, pentru că te ajută foarte mult. Acolo sunt noțiunile de bază. După aceea îți creezi propriul stil, pentru că nu toți make-up artiștii au un stil anume. Cu timpul îți creezi propriul stil de machiaj, folosești anumite trucuri pe care ți le creezi singur. Și stilul de machiaj, felul în care machezi, te identifici cu el. Ok. Da, asta e tare. Cam Bun. da. Că Deci- până la urmă este o artă, nu? Este o artă, da. Păi, Cum să spun, creezi, te ajută să creezi. Ai nevoie de talent la pictură? cam da. Nu neapărat, eu am fost antitalent, dar uite că am ajuns să fac machiajul, să înfrumusețez femeile. Uite, Ce băieții tare. erau curioși legat de machiajul ăsta care se folosește în filme, de exemplu. Da. Pentru efecte Da. speciale pentru. Eu da. E o altă artă. Da, acolo. există diferit și este diferit, machiajul este diferit, ceea ce purtăm pe stradă, la birou, la un eveniment, machiajul de televiziune, de film, toate sunt diferite între ele
Și în machiajul de film, de obicei, nu există foarte mult machiaj, nu se pune foarte mult machiaj. Dacă ați observat, nu sunt foarte machiați. Nu, dar ne gândeam și Depinde. la asta. Dar sunt De exemplu, nu diferiți. știu, dacă trebuie să pară că are o tăietură pe față sau ceva. Acolo se folosește un machiaj de efecte speciale, pentru efecte speciale. Da. Ok. Wow. Așa, ne spuneai Aia de mi-ar niște plăcea. cursuri pe care le faci tu. Unde te găsesc oamenii? Am în studioul în Popa Savu 56. Cursurile, așa cum am spus, sunt individuale, 1-la-1. Și durează 2 zile Oh, și cam atât. Păi și unde acolo învățăm să ne te machiem găsesc? Pe site, pe Instagram, unde să te caute? Da, am pe site-ul roxanaguzu.ro, pe Facebook Roxana Guzu, pe Instagram Roxana Guzu, la fel. peste tot. Ce tare, mie mi-ar plăcea să fac cursuri. Normal. Bun. Foarte tare. Mi-a plăcut. Păi vă aștept atunci, dacă doriți. Mai ales pe... Iți, fetița. Bineînțeles. Mulțumim mult de tot, Roxana. O zi frumoasă să ai și te mai Cu așteptăm pe la drag. noi. Mulțumim, o zi Mulțumesc, bună! mulțumesc. Mulțumim, pa, La pa. fel, pa, pa. Pa. Roxana Guzu, doamnelor și domnilor, make-up Make-up. therapist. Pe Da. terapist. Deci, am mai aflat despre o meserie, da? Wow. Dacă Cam vreți, tare. vedea cum vă faceți mari să vă faceți make-up artist. Fetițelor mergeți la cursuri de machiat. Și uite că acum există și make-up therapy. Asta e foarte tare. Da. Te machiază și poc dintr-o dată te simți mai încrezătoare, ai spus tu. Schimbă starea, da. Păi da. dacă eu vreau să mă simt așa mai curajos ca niciodată, păi eu mă gândesc la mine că eu sunt curajos și poc, gata. Piții, suntem diferiți. Da, voi fetițele sunteți diferite. Ai văzut ce a zis doamna? Scoate în evidență frumusețea, scoate în exterior, de fapt, frumusețea din interior. Ai văzut cum a ținut minte? Da? Da. Asta a fost rubrica Vreau să fiu make-up artist. Make-up artist. Vreau să fiu avocat, actriță, medic veterinar, balerină, pompier. Vreau să fiu